Bun găsit la o nouă ediție de podcast realizată sub coordonarea Centrului de Consiliere Psihologică, Educațională și Profesională. La fel și anul acesta ne propunem să aducem în fața studenților profesioniștii din domeniul sanitar care să îi ajute pe aceștia să înțeleagă mai bine ce înseamnă cariera medicală. Astăzi îl avem alături de noi pe domnul dr. Mihai Zamfir, medic specialist psihiatrie și asistent universitar în cadrul Catedrei de Fiziologie 2 a UMF Carol Davila. Și el ne va ajuta să pătrundem în tainele psihiatriei, dar și în cele ale minții umane. Particularitatea acestui episod va fi faptul că, aflându-ne în luna octombrie, lună de conștientizare a ADHD sau tulburare de deficit de atenție și hiperactivitate, vom vorbi cu domnul doctor mai multe despre această patologie. Bună ziua tuturor și bine te-am găsit, Carmen. Mulțumim mult pentru acceptarea invitației și pentru discuția pe care urmează să o avem. Pentru început aș vrea să definim ADHD-ul, ce înseamnă el, cum îl putem recunoaște. Ce trebuie precizat de la început, ADHD este o tulburare mentală caracterizată prin două grupe mari de simptome. Prin simptome care țin de inatenție, dificultăți de atenție, și prin simptome care țin de hiperactivitate, impulsivitate. Este o tulburare, folosim acest termen, mai ales că ne adresăm unor studenți la medicină, nu o boală. În psihiatrie se folosește mai degrabă termenul de tulburare și chiar conceptul de tulburare mentală, aș putea să spun, față de cel de boală, pentru că întotdeauna sunt și factori psihosociali implicați pe lângă factorii biologici. Evoluția depinde foarte mult de acești factori psihosociali. Deci nu e chiar o boală în sensul cunoscut al cuvântului, cu un determinism clar identificat biologic, deși există evident și aici mecanisme biologice implicate. Revenind la ce înseamnă ADHD, deci sunt aceste simptome definitorii. Simptome de inatenție și simptome de hiperactivitate, impulsivitate. E vorba, foarte important de menționat, e vorba de niște simptome care pot fi întâlnite și în alte tulburări mentale, chiar și la persoane care nu au nicio tulburare mentală, dar la persoane, la pacienții cu ADHD, aceste simptome sunt mult mai deranjante și mult mai severe și apar în situații destul de diverse, în aproape majoritatea situațiilor de viață. Nu în toate, în toate situațiile de viață, dar în majoritatea sau oricum în multe situații de viață, și au un impact negativ asupra ceea ce numim funcționării persoanei respective, de fapt asupra desfășurării activității de zi cu zi. Ne-ați putea da exemple de comportamente hiperactive, impulsivitate și de pierdere a atenției? Da, sigur. O să încep în primul rând despre ADHD la adult, care este domeniul meu de specializare, eu fiind psihiatru de adulți. Deci sunt aceste grupe de simptome și comportamente din zona inatenției, care pot să fie de mai multe tipuri. În primul rând, dificultăți pentru atenția susținută, care înseamnă de fapt a sta concentrat sau de fapt a urmări o anumită activitate pe perioade mai lungi, nu de a nu fi atent pur și simplu, ci faptul că atunci când o persoană cu ADHD încearcă să, de exemplu, să fie atent la un film sau să citească o carte sau să aibă o activitate la serviciu, la un moment dat atenția se disipează, dispare. Se poate gândi în altă direcție, pot să apară lucruri noi care să distragă și se pierde această capacitate de concentrare susținută. În afară de atenția susținută, pot să fie simptome din grupul distractibilității. Ce înseamnă distractibilitate? Înseamnă că o persoană cu ADHD este foarte ușor de distras de ce se întâmplă în jurul lui. În primul rând, ce se întâmplă din punct de vedere al mediului, diverse sunete, zgomote pe care le fac colegii de
clasă sau de grupă, dacă vorbim de studenții la medicină, sau zgomote pe care le fac colegii de serviciu, sau divers stimuli care apar în jur, cineva care trece pur și simplu, sau poate o imagine care apare la un televizor apropiat, produce o distragere foarte ușoară a atenție, iar atenția poate fi distrasă nu numai de factori din mediu, ci și de propriile gânduri. Adică faptul că își amintește că mai are ceva de făcut în timpul unei activități perturbă complet activitatea respectivă, de exemplu o activitate de serviciu sau faptul că scria ceva sau faptul că vine lucra pe calculator și direcția se duce și atenția se duce în direcția respectivă. Da? Deci e foarte ușor de distras. Tot din grupa simptomelor care țin de inatenție sunt cele care țin de atenția focusată, adică atenția la detalii, a fi atent la multe detalii dintr-un eveniment și evenimente mai complexe, dar nu numai evenimente complexe, și evenimente sau activități mai simple. Și din acest motiv apar greșeli. Pot să apară greșeli la serviciu, pot să apară greșeli chiar și în activități din viața de zi cu zi, de familie. Pot, că dacă vorbim de mediul educațional, pot să apară greșeli în a răspunde la un test sau în a rezolva, în fine, a face un anumit proiect, da? Deci aceste greșeli țin de atenția focalizată. În grupa aceasta simptomelor de inatenție mai sunt incluse, sunt încadrate la criteriile de diagnostic, niște simptome care mai degrabă țin de disfuncțiile executive. Ele tehnic sunt diferite decât probleme de atenție propriu-zis. Aceste funcții executive se referă la niște funcții ale creierului, ale minții umane, care fac trecerea de la idee la punerea în practică, la activități de management, să le spunem în general, administrative. Adică, în primul rând, planificarea și organizarea. Când sunt mai multe activități și poate unele mai complicate, să poți să le structurezi logic și să le organizezi într-o anumită secvență încât să fie ușor și logic să fie puse în practică, implementate. Continuarea. Odată ce s-a făcut un astfel de plan, să poată să fie și continuată desfășurarea activităților și să nu, de exemplu, să nu fie întreruptă persoana respectivă de tot felul de gânduri, imagini și alți factori externi sau interiori. Finalizarea, ca urmare a punerii în practică planificării, monitorizării. Și să nu uităm și, de fapt, inițierea. Adică aici vorbim de un simptom care e destul de frecvent întâlnit, procrastinarea. Nu ține chiar de grupa simptomelor de inatenție, ci procrastinarea. Faptul că o persoană cu ADHD amână. Amână de foarte multe ori, nu o singură dată, toți putem să procrastinăm, să amânăm. Ci amână în mod repetat și reușesc mai degrabă să facă lucruri importante sub presiunea timpului. Există un deadline și de-avea atunci, cu o zi înainte, cu câteva zile înainte, reușesc să se apuce să facă ceva care poate trebuia început acum o săptămână, acum o lună. Da? Deci astfel de simptome țin de aceste disfuncții executive. Tot din disfuncțiile executive să țin și probleme de memorie. ADHD poate e perceput într-un mod incorrect ca doar sub forma problemelor de atenție și a hiperactivității. Sunt, de fapt, mai multe simptome. Și din această grupă a inatenției, de fapt, a simptomelor de natură cognitivă, sunt și probleme de memorie. E vorba de probleme de memorie de scurtă durată pentru evenimente recente și astfel de evenimente legate de memoria de scurtă durată țin de fapt de memoria de lucru, care este de fapt o componentă a acestor funcții executive. Și atunci o persoană cu ADHD nu numai că nu este atentă sau că poate fi ușor distrasă sau procrastinează,
poate să uite, să uite unde își pune cheia, unde își pune diverse acte sau lucruri importante, dar iarăși vorbim de situații care se întâmplă destul de frecvent, nu vorbim de faptul că fiecare persoană poate să uite ceva. Aici se întâmplă destul de frecvent și chiar pot să apară simptome deranjante cu consecințe negative. Trebuie făcută încă o precizare importantă. Aceste simptome de inatenție, am spus că sunt întâlnite în multe situații, dar nu sunt permanente. Și în mod specific ele nu apar în situațiile foarte stimulante pentru persoana cu ADHD. Adică nu apar, de exemplu, în situații care țin de hobby-uri, în situații în care un pacient cu ADHD este foarte interesat, poate să fie vorba de serviciu, poate să fie vorba de viața personală, nu, atunci dispar ca prin minune, să spun așa, toate aceste probleme. Dar când nu mai există interes pentru astfel de activități sau nu mai este factorul de noutate, care și acesta este un factor de stimulator pentru o persoană cu ADHD, încep să apară aceste dificultăți de atenție, de organizare, care devin destul de evidente. Discuția a fost legată de aceste probleme din grupa inatenției, de fapt din grupa simptomelor negative, simptome și comportamente. Grupa a doua de simptome ține de fapt de hiperactivitate, impulsivitate. Vorbim în primul rând de o hiperactivitate motorie, care mai este cunoscută și sub termenul de, sau înțeleasă, sub termenul de neliniște motorie, adică dificultatea în a sta fără să se întâmple ceva, o mișcare, o mișcare de diverse tipuri, fie că e vorba de frecat mâinile, acel fidgeting, fie că e vorba de bătut darabana sau de bătut din picioare, sau faptul că o persoană cu ADHD are dificultăți în a sta așezat pe un scaun, într-un loc, mai mult timp. Mai mulți pacienți mi-au povestesc astfel de situații, că se duc la un film sau la un spectacol și la un moment dat pe la jumatea spectacolului, când toată lumea stă și atentă, simte nevoia să se ducă, să se plimbe, să, și trebuie să ridice tot rândul ca să iasă. Nu, e chiar o dificultate pentru aceste persoane să nu aibă activitate motorie. Asta și activitatea fizică în general îi ajută pe acești pacienți să atenueze din aceste simptome. Nerăbdarea, tot din grupa aceasta a hiperactivității, impulsivității, nerăbdarea într-o discuție, faptul că au tendința de a da o replică înainte ca celălalt să-și termine fraza, propoziția și cumva întrerup sau au tendința să completeze ideile celuilalt. Nerăbdarea în a sta la rând, în general, în a aștepta, de fapt, de exemplu, în a sta la rând, în a sta la o coadă. Sau alte simptome care țin așa de controlul emoțiilor, de impulsivitate, dificultatea în a amâna un impuls. Impuls care poate să fie de diverse tipuri, să facă o anumită cumpărătură, să spună ceva într-un anumit moment, e greu, că poate ar trebui să amâne un lucru mai nepotrivit social, e mai greu. Simt nevoia să o spună atunci. Dacă reușesc să treacă de acest moment în care a fost un impuls foarte mare, dispare de la sine aproape. Dar e acest impuls de a trebui să facă ceva. De multe ori sunt și probleme emoționale, dificultăți de reglare a emoțiilor, adică iritabilitate, irascibilitate. Deci acestea, în linii mari, sunt simptomele caracteristice pentru pacienții adulți cu ADHD. Multe dintre simptomele pe care ni le-ați descris, până la urmă, pot fi lucruri obișnuite din viețile noastre, că tuturor ni se întâmplă să mai uităm anumite lucruri sau să nu fim atenți la cursuri. Ce ar trebui să ne atragă atenția? Ați menționat frecvența cu care se întâmplă aceste obiceiuri, ați menționat faptul că ele apar mai degrabă în activitățile pentru care nu avem atât de mult interes, dar dincolo de asta mai sunt și alte lucruri care ar trebui să ne atragă atenția că am pășit cumva în partea cealaltă. Da, în primul rând ai menționat foarte bine, sunt foarte frecvente.
Dar nu sunt permanente. Asta și inclusiv conform criteriilor de diagnostic DSM nu apar sau nu e obligatoriu să apară în situații motivante pentru pacient. Apar în, aici e un alt aspect important, apar în multe situații de viață, nu numai într-una singură, nu numai la facultate, nu numai în familie, nu numai într-o discuție cu o anumită persoană. În multe situații. Și în plus, apar consecințe negative. Aici e foarte important. Consecințele acestea negative sunt de mai multe timpuri la o persoană cu ADHD. Consecințe în educație. Asta poate să însemne note mai mici, poate să însemne corigențe, repetențe, sau poate să însemne multe facultăți începute și neterminate, că am avut astfel de pacienți care spun, domnul doctor, sunt la a patra facultate. Prima a fost istorie, a doua IT, a treia AS și acum sunt la marketing. Poate o să o finalizeze. Și de ce nu finalizează? Fie că a fost exmatriculat sau n-a fost interesat sau a apărut un alt interes, o altă pasiune pentru alt domeniu care a dispărut după ceva timp și unde sunt consecințe. Pot să fie consecințe în activitatea profesională. În activitatea profesională aici începem în primul rând să precizez situațiile în care o persoană schimbă foarte, extrem de frecvent joburile, câte 3-4 luni, 6 luni într-un loc, după care un alt job, mult prea frecvent decât poate se întâmplă ca și la o persoană foarte deschisă, open mind, mult prea frecvent. În familie, iarăși, pot să existe astfel de dificultăți în a avea relații apropiate sau a menține relațiile și automat de aici divorț, alte probleme de cuplu. Pot să apară și accidente, pentru că problemele de atenție, dar și impulsivitatea aduc pacientul în niște situații riscante. Deci sunt aceste consecințe negative. Și dintre grupele de simptome pe care le-ați enumerat, este nevoie să le îndeplinim pe toate sau și un singur grup este suficient pentru diagnostic? Clasificările actuale DSM sau ICD descriu mai multe tipuri pentru pacienții cu ADHD, pentru această tulburare, de fapt. Ele sunt denumite, de fapt, prezentări, nu tipuri ca atare, pentru că nu este o tipologie constantă. Așa s-a născut, așa rămâne. Ele pot să fluctueze. Și aceste prezentări sunt, în primul rând, prezentarea de tip inatenție, în care predomină simptomele din grupa inatenției, prezentarea de tip hiperactivitate, impulsivitate, în care predomină aceste simptome, și prezentarea mixtă, elemente din numeroase din ambele. Ele se pot atenua sau accentua de-a lungul vieții și există o modificare descrisă, o caracteristică. În primul rând, cu vârsta. În primul rând, problemele de tip hiperactivitate motorie sunt mai mari la copii, dar ele au tendința să se amelioreze odată cu înaintarea în vârstă. Deci, la adulți, încep să scadă. Nu înseamnă că se întâmplă la toți pacienții, dar aceasta este o tendință statistică. Simptomele de tip inatenție, și aici intră și disfuncțiile executive, însă de fapt au tendința inversă, să se accentueze. De ce? Păi pentru că solicitările de fapt încep să crească odată cu înaintarea în viață, solicitări de natură profesională, solicitările de natură educațională și atunci și capacitatea de adaptare, atenția, organizarea, planificarea este de fapt solicitată mai mult și pot să apară și cam asta se întâmplă, accentuarea acestor simptome de tip inatenție și cele de care țin de disfuncții executive. Menționați la început și anumiți factori de risc sociali, psihosociali și biologici. Îi puteți enumera, ne puteți da câteva exemple pentru a ști la care ne expunem? Da. Aici este o discuție importantă legată de factorii psihosociali. Vârsta de debut. ADHD este considerată o tulburare de neurodezvoltare.
Asta înseamnă că, de fapt, ea începe să apară din copilărie. De fapt, și criteriile de diagnostic actuale menționează faptul că simptomele debutează în copilărie, până la vârsta de 12 ani. Nu e obligatoriu ca toate simptomele să debuteze, să apară la vârsta de 12 ani, și am văzut și de ce, dar o parte din ele apar în copilărie. Se descrie o situație mai rară, mai particulară, ADHD cu debut tardiv, în care aici este o discuție de ce la unii pacienți care au simptome tipice de ADHD și care continuă în perioada de adult și sunt constante și la fel îndeplinesc toate celelalte criterii, de ce totuși debutează după vârsta de 12 ani. De fapt, vârsta aceasta de debut a fost inițial, acum 20 de ani, în DSM-3, a fost de 7 ani. Ulterior s-a crescut la 12 ani pentru că s-a observat tocmai că apar și mai târziu aceste simptome și este și inclusiv această situație de ADHD cu debut tardiv. De ce? Păi pentru că aici factorii psihosociali joacă un rol important. Care sunt acești factori psihosociali? Mediul familial, mediul și mediul educațional în care trăiește copilul, adolescentul cu ADHD. Un mediu suportiv nu că previne apariția ADHD, dar ajută pacientul și aici poate discutăm, putem să ajungem cu discuția și despre mediul universitar, să își gestioneze mult mai bine aceste dificultăți, care sunt niște dificultăți reale legate de atenție, de funcții executive, adică de organizare, de hiperactivitate, impulsivitate. Un părinți înțelegător care observă aceste dificultăți sunt foarte suportivi, vin cu soluții la probleme pe care le întâlnește copilul sau, pe de altă parte, nu simt nevoia să reproșeze și să agațe tot felul de stereotipuri, cum ar fi leneș sau, în fine, alte stereotipuri, copil prost, în fine. Deci astfel de familii și astfel de medii în general școlare ajută un copil cu un adolescent cu ADHD să-și gestioneze mai bine aceste probleme. În plus, sigur, sunt alți factori de stres care declanșează sau accentuează multe din tulburările mentale, situații conflictuale în familie, divorțul părinților, problemele de sănătate mentală ale părinților sau ale fraților, surorilor și acesta un impact destul de important asupra simptomatologiei. Asta nu înseamnă că sunt numai acești factori. Nu. De fapt, componenta genetică este una foarte importantă în ceea ce privește ADHD și asta se vede, de fapt, în gradul în care apare ADHD la rudele de gradul 1. La un copil cu ADHD, cam jumătate din familii, însemnând din părinții de fapt, cel puțin unul dintre părinți are și el de fapt ADHD. Deci o încărcătură genetică foarte importantă. Vorbeam acum despre simptomele la copii și despre mediul educațional pentru școlari, dar ați menționat și mediul universitar și întrebarea ar fi ce anume din mediul universitar poate să ducă la exacerbarea acestor simptome la studenți sau, dimpotrivă, să atenueze și să îi ajute să își continue studiile în continuare? În primul rând, aș vrea să particularizez puțin simptomele caracteristice ADHD pentru studenți, în cazul studenților. Aici am impresia că e totuși o problemă mai puțin cunoscută și e bine să fie vizualizată în context. Facultatea în sine reprezintă o solicitare. O solicitare pentru că volumul de învățare e mult diferit față de liceu. Studentul are un volum de activitate, trebuie să fie mult mai atent, trebuie să poată să-și organizeze, timpul nu este nelimitat. Până la urmă, sunt multe discipline, indiferent de ce facultate aș alege și cumva trebuie să prioritizeze.
Și astfel de solicitări care sunt legate de facultate pot să accentueze simptomele de ADHD. Adică pot să fie mult mai vizibile astfel de probleme legate de atenție, legate de atenția la cursuri, legate de participarea la activități de grup, cu colegii de grupă, cu colegii de serie sau de implicarea în proiecte de genul acesta de grup. Pot să apară automat și rezultate educaționale mai scăzute. Dacă un elev care avea niște note medii, aflat într-o situație nouă pentru el, o situație solicitantă, pot să înceapă să apară niște dificultăți în a se achita, practic, de sarcinile educaționale. În facultate se învață mult, în destul de multe facultăți, cum este și medicina, e mult de învățat. Asta înseamnă, de fapt, o activitate mentală susținută, în care atenția trebuie susținută pe mai mult timp. Am spus la început că tocmai că dificultatea în a susține atenția este una dintre caracteristicile ADHD și atunci acești studenți spun că pot să învețe o jumătate de oră sau în fine un anumit interval după care nu se mai pot concentra și asta nu se întâmplă o singură dată, se întâmplă de mai multe ori și la mai multe materii. Când sunt foarte multe examene sau discipline în același timp, iarăși apare această dificultate în a gestiona volumul de învățat, în a alege ce anume să învețe într-un anumit moment, în a avea o constanță și avea o organizare, o prioritizare pentru toate aceste activități. Foarte important, la fel, acele disfuncții executive pe care le-am menționat la început. Asta înseamnă, de fapt, întotdeauna sau în destul de multe situații, motivația pentru a învăța apare pe ultima sută de metri. Se întâmplă asta și la studenți fără ADHD, știm, dar la studenții cu ADHD este regula. Și este regula, asta se vede din faptul că atunci când își propun au ca obiectiv stabilit să învețe din timp, asta se întâmplă destul de greu și o să discutăm aici despre strategii adaptative. Și în rest, sigur, sunt celelalte probleme care țin de hiperactivitate, de impulsivitate, neliniștea motorie, dificultatea în a sta liniștit la cursuri, plus toate celelalte. Deci aceste simptome sunt, să spunem, caracteristice ADHD în mediul universitar. Ce pot face studenții pentru a atenua impactul acestor simptome? Păi, în primul rând, aici am observat că, de fapt, aceasta e o problemă în practică. Înțelegerea, conștientizarea lor. De multe ori sunt conștientizate niște dificultăți, faptul că există dificultăți, dar nu este conștientizată natura acestor dificultăți. Dacă despre depresie știm ce înseamnă depresie, dacă știm ce înseamnă activitate, ce înseamnă anxietate, ce înseamnă probleme legate de droguri, ce înseamnă o problemă cardiacă și așa mai departe, în ceea ce privește ADHD nu sunt foarte clare lucrurile. Încă nu se conștientizează suficient ce înseamnă o dificultate de atenție, ce tipuri de probleme de atenție pot să apară și mai ales faptul că aceste disfuncții executive și ele țin de fapt tot de ADHD. Deci primul lucru este să se conștientizeze, din punctul meu de vedere, natura acestor probleme. În ce constau ele? Al doilea rând, la nivel de intervenție, ce poate să facă concret? Aici intrăm un pic cu discuția în tratamentul pentru ADHD. La adulți, de fapt și la copii, tratamentul cel mai eficient este cel medicamentos. Și rezultatele sunt foarte bune. Efectele secundare sunt gestionabile la marea majoritate a pacienților, dar cele mai bune rezultate pentru controlul acestor simptome, inatenție, hiperactivitate, impulsivitate, inclusiv executive, se obține cel mai bun rezultat, se obține cu tratament medicamentos. În afară de tratamentul medicamentos, foarte important și
contribuția psihoterapiei și, de fapt, a diverselor intervenții psihologice bazate pe principiile psihoterapiei cognitiv-comportamentale. Aici discutăm despre diverse tehnici, metode de organizare, structurare a activității, cum ar fi faptul că o persoană cu ADHD gestionează mai ușor o activitate complexă dacă își împarte activitatea în sarcini mai mici. Și de obicei acest lucru e mai ușor de făcut atunci când este ajutat. Adică, afară de a învăța un semestru, ca să fiu mai concret, să fie stabilit un program de ce este învățat pentru primele 2 săptămâni, următoarele 2 săptămâni și așa mai departe. Și să fie spart în bucăți, întreaga activitate. În plus, sunt și multe alte metode, instrumente care pot să ajute această desfășurare a activităților, adică folosirea de liste. Liste care să fie avute în față, fie că e vorba de instrumente electronice, de diverse aplicații sau clasica agenda, pe care să fie clar listate activitățile de făcut și să fie urmărite. Foarte importantă, mai ales în mediul universitar, este suportul psihologic al colectivului academic până la urmă. Este mare merit al centrului de consiliere din cadrul F. Carol Davila, pentru că dincolo de aceste intervenții care se pot folosi practic pentru orice adult, sunt servicii de coaching sau de consiliere pe care le poate face sau care se pot face în cadrul unui serviciu dintr-o universitate și care țin de fapt de ghidarea, de supervizarea studentului în legătură cu aceste abilități de a gestiona, procesul de învățare. Nu discutăm despre cât de bine învață la o anumită materie, da, anatomie, chirurgie, cardiologie, ci discutăm de fapt despre această abilitate a studentului de a se organiza, adică de a respecta niște examene, mai ales că la medicină este acest sistem modular, de a învăța din timp și nu doar pe ultima săptămână sau pe ultima sută de metri, de a învăța constant și de a putea să facă acest lucru din timp și, când e vorba de mai multe discipline, în paralel, adică practic de a planifica, de a organiza timpul de învățare. Deci sunt astfel de activități care pot fi organizate și aici, la medicină cel puțin, este marele merit că al centrului, că poate să ofere astfel de servicii de consiliere. În alte țări, și aici din păcate pot să spun că nu este cazul și României, este vorba și de alte facilități care se numesc accommodations, adaptări, să le într-o traducere în română. Dar aceste accommodation, aceste adaptări, intră în grupa serviciilor pentru persoanele cu dizabilități și sunt legate de dizabilitate, deci de dificultatea de a face diverse activități. Există dizabilități de natură fizică, vizuale, auditive și așa mai departe, motorii. Există și astfel de dizabilități de natură psihică și una dintre ele este dizabilitatea produsă de ADHD. Dizabilitatea este ceva diferit decât boală. O persoană care are un ADHD și este tratată poate să nu aibă deloc astfel de dizabilități, dar totuși ele pot să existe sau să rămână, chiar dacă tratamentul este foarte eficient. Și astfel de accommodation sau, în fine, de adaptări sunt mai multe tipuri. Vă dau doar câteva exemple. Unul ar fi faptul că pacienții pot să aibă o durată mai mare a examenelor. Deci un timp mai mare tocmai datorită faptului că sunt probleme de atenție produse de o dizabilitate, nu de un IQ scăzut, atenție.
Un alt lucru poate să fie termene, deadline-uri prelungite sau această secvențiere a activității sub coordonarea unui antrenor, unui coach, unui consilier. Legislația pentru acordarea acestor accommodation, acestor adaptări este specifică fiecărei țări. Am interesat pentru România, din păcate nu avem. Avem o legislație pentru mediul preuniversitar care se aplică și pacienților adolescenți cu copii cu ADHD. Deci e vorba de legislația pentru persoane cu cerințe educaționale speciale, dar din păcate nu există pentru mediul universitar. Da? Deci, sintetizând, un student, un tânăr student poate să aibă acces la tratament, care este foarte eficient, la metode de intervenție psihologică de tipul psihoterapiei și la astfel de servicii de coaching, de coordonare, plus în țările în care există aceste accommodations, aceste adaptări. Și ca să vă dau câteva exemple, și aici o să închei discuția, câteva astfel de exemple de adaptări de accommodation. De exemplu, atenție, acestea sunt flexibile, nu se aplică toate, sunt niște opțiuni posibile, dar sigur se particularizează la vârsta studentului și la particularitățile academice, la domeniul de studiu, deci sunt, e vorba mai degrabă de niște opțiuni. Programul, de exemplu, afișat într-un loc clar vizibil pentru toți studenții. Studenții care au dificultăți de vedere ar trebui să primească astfel de instrucțiuni legate de program în alte modalități vizuale. Se există un sistem de bifare, de checking, atunci când fiecare activitate din program a fost îndeplinită. Studenții să aibă o copie a programului pe birou. Mergem și la... Ele sunt mai multe aici, doar așa câteva recomandări. Deci acestea erau adaptări, accommodations, legate de mediul din clasă. Activități organizaționale. Ce spuneam mai devreme? Studenții să poată să beneficieze de astfel de fracționare a programului în bucăți, în volume mai mici, să aibă parte de o rutină zilnică și să fie ajutați de colectivul academic în acest sens, încât să practic să se minimizeze cât se poate variația foarte mare, tocmai având în vedere aceste probleme de atenție și disfuncțiile executive. Alte activități prosociale care se adresează simptomelor de hiperactivitate, impulsivitate, să fie semne discrete, deci nu ostentative, sau semnale discrete care să încurajeze atenția și concentrarea pe învățat. Atunci când un student își pierde atenția, să fie atenționat discret, de exemplu printr-o glumă de către cadrul didactic, sau să îi se permită să aibă acele perioade în care are mișcare, are activitate fizică, de exemplu să iasă o scurtă pauză, un scurt moment din clasă. Legat de materiale, prezentări, să fie structurate, în fine, să existe ghiduri, materiale ajutătoare, tocmai în ideea aceasta de a ușura tot procesul academic, tot procesul de învățare. Da, bun, deci sunt câteva exemple generice. Acestea nu pot fi puse în practică atunci când nu există implicarea cadrului didactic, pentru că și toate aceste adaptări pentru o persoană cu dizabilități, asta vorbim acum la modul general, se pot face așa toate. Trebuie ținut cont, în fine, dar foarte important aici să existe conștientizarea și din partea cadrelor didactice
legate de ce înseamnă ADHD și despre cum poate să sprijine un cadru didactic un student cu ADHD. Important de făcut o precizare, ați spus mai devreme că ADHD nu are impact asupra IQ-ului unei persoane, asupra inteligenței și, practic, scăderea performanței școlare vine strict din lipsa de organizare și nu dintr-o problemă care ține de inteligența persoanei. Da, este corect și, de fapt, aici este un stereotip, acela că pacienții cu ADHD, persoanele cu ADHD au un IQ scăzut. Nu, asta pot să confirm și pornind în primul rând de la studii și din ce am văzut în practică. Am văzut mulți pacienți cu IQ mult peste medie, în diverse profesii, începând cu chiar medici, avocați din zona dreptului, regizori, deci oameni de cultură care au astfel de dificultăți de atenție, hiperactivitate, impulsivitate, care aceste dificultăți îi împiedică să-și atingă potențialul maxim. Deci ei au rezultate bune, poate de multe ori peste medie, dar sub potențialul lor. Asta se traduce în proiecte care nu sunt finalizate și care sunt importante pentru ei. Se traduce și în dificultăți în viața de familie, numai în viața profesională, relații poate mai deficitare sau mai tensionate câteodată cu cei din jur. Și faptul că nu e vorba de o problemă legată de IQ, de inteligență, cred că cel mai bine se observă după ce au început un tratament. Pentru că în urma tratamentului, și tratamentul medicamentos este foarte eficient, majorității pacienților le dispar, practic, aproape complet aceste simptome. Simptome de inatenție, simptome care țin de organizare, de funcții executive și automat și capacitatea lor de a face diverse lucruri, să aibă diverse activități de natură intelectuală, este mult mai bună. Și atunci ați menționat și posibilitatea de tratament medicamentos și posibilitatea de terapie comportamentală. Cui ar trebui să ne adresăm? Psihologului, psihiatrului sau ambilor? Aici vorbim despre procesul de diagnostic. Tot acest proces de diagnostic, mai ales într-un context în care serviciile nu sunt specializate pentru adulții cu ADHD, nu sunt foarte dezvoltate, cum este România, pornește de la pacient sau de la o persoană apropiată, prin conștientizarea unor probleme. Și problemele la un pacient cu ADHD sunt acestea: probleme de atenție, funcțiile executive, organizare, planificare și tot ce ține de funcții executive, hiperactivitate, impulsivitate. Dacă există astfel de simptome, cred că cel mai simplu lucru ar fi un proces de screening. Există niște chestionare validate pentru screeningul, pentru triajul ADHD la adulți. Unul dintre ele, dezvoltat de Organizația Mondială a Sănătății, este ASRS, care este disponibil și în română, Adult ADHD Self Report Scale. Ce este un chestionar, se găsește gratuit pe internet, se completează, durează câteva minute. Dacă este un rezultat în zona pozitivă, asta înseamnă că există riscul să fie ADHD și atunci ar fi indicată o evaluare mai departe. Această evaluare, la modul ideal, consider că ar trebui să fie începută la psihiatru. De ce? Evaluarea, în primul rând, se face în echipă. Nu se face numai la psihiatru, se face în echipă psihiatru-psiholog. De început la medicul psihiatru, de ce? Pentru că simptomele din grupa ADHD, din grupa simptomelor definitorii pentru ADHD, pot fi întâlnite în alte tulburări mentale. Pot fi întâlnite și în depresie, și în anxietate, și în tulburări de personalitate, și în adicții, și în autism, în alte tulburări. Deci, nu numai aici. E bine ca acest proces să fie început la psihiatru, tocmai pentru a avea o orientare mai clară de la început. Poate să fie vorba de ADHD, poate să fie vorba și de alte tulburări. Automat se aduce în discuție un tratament și o evaluare specifică. Evaluarea mai departe se continuă cu evaluarea psihologică.
o evaluare care este particulară, este specifică pentru ADHD și care include mai multe teste, chestionare și interviuri validate pentru ADHD, dar și pentru alte tulburări care, cu care de fapt se face diagnosticul diferențial. Deci o evaluare care de fapt include mai multe categorii de diagnostice, nu numai ADHD. Asta e o impresie, consider eu, falsă, că de fapt faci evaluare pentru ADHD. De fapt faci o evaluare a sănătății mentale a pacientului și asta, această afirmație e întărită și de faptul că există o prevalență mare a comorbidităților mentale la pacienții cu ADHD. 80% conform studiilor au o altă tulburare mentală și până la jumătate, 40 sau chiar 60%, au alte două tulburări mentale și aceste două tulburări, aceste alte tulburări mentale sunt mai frecvente anxietatea, tulburări de anxietate, tulburări depresive, adicțiile, iar sunt o problemă frecventă întâlnită, cam un sfert din pacienții cu ADHD au diverse tulburări legate de consumul de substanțe, pot să fie tulburări de personalitate, borderline, antisocială, pot să fie alte tulburări de neurodezvoltare, cum este autismul, un spectru destul de larg. Nu prea este, sau e situația mai degrabă excepția, un pacient adult doar cu ADHD. Și atunci, de fapt, în acest proces inițial, trebuie stabilite toate diagnosticele, dintre care unul poate fi ADHD. Evaluarea psihologică, tocmai din acest motiv, trebuie să conțină teste pentru ADHD, dar și pentru alte tulburări mentale, pentru un diagnostic diferențial mai exact. Testele pentru ADHD și, de fapt, și chestionarele, interviurile, au nevoie de un timp pentru aplicare. În general, durează cam 2 ședințe de evaluare psihologică în medie, pentru atunci când diagnosticul nu e clar din copilărie, pentru a stabili acest diagnostic la vârsta de adult. Și presupune, de fapt, identificarea acestor simptome în mai multe domenii de viață și mai ales insistarea pe vârsta de debut a simptomelor, pentru că o situație în care simptomele specifice ADHD apar așa la 40 de ani e improbabilă. De fapt, trebuie să vezi în timp la ce vârstă, la 12, la 18 ani au început acele simptome, de ce natură au fost, asta de fapt ia timp. Deci poate o altă prejudecată că diagnosticul de ADHD se face simplu, nu se face simplu, de fapt o evaluare complexă și care include și alte diagnosticul altor tulburări mentale. După ce se finalizează evaluarea psihologică, urmează consultația de control psihiatrie și atunci, de principiu, se poate spune în majoritatea cazurilor dacă sunt întrunite criteriile pentru ADHD, dar și pentru alte tulburări mentale. Deci este un astfel de proces de evaluare în echipă. Referitor la procesul de diagnostic, care e bine să înceapă mai degrabă din copilărie, studiile arată că tendința în copilărie este să diagnosticăm mai degrabă băieții decât fetele, dar apoi raporturile se egalizează la vârsta adultă, diagnosticăm în mod egal bărbați și femei. De ce apare acest bias de diagnostic? Da, aici și mulți cercetători afirmă acest lucru. Probabil este implicat și un bias de selecție, de identificare a acestor pacienți, mai exact acestor fete cu ADHD, pentru că există o particularitate sau de fapt un tip de ADHD mai frecvent la fete, cel în care predomină inatenția și de fapt în care simptomele de hiperactivitate pot chiar să lipsească. Și este acea imagine a fetei care nu deranjează, nu se cațără în copaci, nu alergă tot timpul, dar se uită pe geam, nu este atentă acea fetiță. Profesorii sau învățătoarea trebuie să-i repete tot timpul la Ana sau, în fine, fii atentă la ore, nu mai măzgăli, nu mai desena, nu te mai juca cu mâinile, în fine, deci
pot să fie, coexiste și simptome de tip hiperactivitatea motorie, dar ce predomină sunt aceste probleme de atenție. Și de aici și diverse stereotipuri, că e amețită, că e mai căscată, plus stereotipurile clasice, copil prost, în păcate sunt astfel de stereotipuri, sau brânză bună, un burduf de câine, deci practic tot probleme din acestea de organizare. Ceea ce duce faptul că aceste fetițe nu deranjează pe cei din jur, duce destul de multe ori la pierderea acestui diagnostic. Deși dacă s-ar conștientiza mai mult natura acestor probleme, probabil că ar fi mai ușor de diagnosticat. La vârsta de adult, deja încep să apară consecințe negative în viața profesională, persoanele devin mult mai conștiente și ele de natura, nu se mai bazează doar pe ce observă cei din jur și atunci gradul de depistare și automat și prevalența tinde să fie apropiată, bărbați versus femei. Menționați stereotipurile oamenilor din jur și aș vrea să vă întreb cum afectează această stigmatizare viața de zi cu zi a pacienților diagnosticați cu ADHD. Păi, afectează în primul rând prin faptul că și ca urmare acestor stereotipuri se pierde un diagnostic pentru o tulburare care poate fi tratată, nu poate fi vindecată. Scopul, rolul tratamentului este să gestioneze aceste probleme, să le compenseze, dar ele pot fi tratate aproape complet și în majoritatea cazurilor complet. În primul rând cu tratament medicamentos și în al doilea rând și folosind celelalte intervenții psihologice și suportive. În afară de lipsa accesului la un diagnostic și un tratament adecvat și de calitate, sunt și consecințe în viața personală. Aceste persoane pot să aibă dificultăți de natură educațională, să nu reușească să finalizeze o facultate, să nu reușească să finalizeze facultatea pe care și-o doresc și să trebuiască să opteze pentru altceva. Pot să fie iarăși consecințe de tipul accidentelor, riscuri, bătămări, autoaccidente rutiere, pot să fie iarăși consecințe în viața personală. Deci vorbim practic de toate aceste consecințe ale unei tulburări mentale netratate, care pot să fie evitate. Și vorbind de relațiile adulților cu cei din jur, dacă avem un adult care suferă de ADHD, care la rândul lui are copii, cum este afectată relația lui cu copiii și de asemenea ar trebui să-și ducă copiii către un screening pentru ADHD? E foarte important acest screening la rudele apropiate, în primul rând rudele de gradul 1. De ce? Pentru că prevalența ADHD la rude de gradul 1 este ridicată. La un copil care are ADHD, în aproape jumătate din cazuri, cel puțin unul dintre părinți are și el ADHD. Nu este diagnosticat sau că este diagnosticat, asta e altă discuție. Deci ar trebui și aici un mesaj important al discuției noastre. Dacă există cineva în familie, e bine să se facă un screening folosind acel chestionar ASRS, de exemplu, la rudele apropiate. Rudele de gradul 1, în primul rând, dar și rude mai îndepărtate care au simptome. Și în afară de faptul că există acest risc, pentru cineva care are în familie o persoană cu ADHD și înțelege că e vorba de o tulburare mentală și nu de altceva, de rea intenție, de o trăsătură de caracter sau de temperament, poate să accepte mult mai ușor. Am avut, de exemplu, vă dau un exemplu unei situații concrete. Pacient care spunea că vorbesc cu soția și la un moment dat în timpul discuției spune că a văzut-o ce frumoasă e vrabia sau în fine, așa, în mijlocul discuției.
După ce a primit ADHD, a spus, acum înțeleg mult mai bine, că de fapt era o dificultate în a rămâne concentrată, e o neliniște, înțelege natura și le acceptă mult mai ușor. Plus că toate aceste probleme se atenuează destul de mult cu un tratament adecvat. Foarte important să ne adresăm specialistului pentru a ne îmbunătăți calitatea vieții. Da. Referitor la obiceiurile noastre zilnice, studiile arată că utilizarea telefonului, tehnologiilor care ne înconjoară atât de mult, scade nivelul de atenție. Cum putem să diferențiem o inatenție dată de utilizarea excesivă a telefonului de cea dată de ADHD sau, dimpotrivă, poate tehnologia să exacerbeze simptomele ADHD? Aici e de subliniat faptul că ADHD este totuși o tulburare de neurodezvoltare, care are o încărcătură biologică și genetică, de fapt, importantă. Nu e produsă numai de factori externi sau, în fine, de astfel de situații, utilizarea telefonului, expune la televizor și așa mai departe. Nu, este o tulburare care are altă etiologie. Astfel de factori pot să accentueze simptomele și, de fapt, pot să determine apariția lor la o vârstă mai devreme sau mai timpurie sau mai mare, încă spuneam că și contextul social, factorii de mediu, și am văzut că se aplică de fapt și în situația adaptărilor, accommodations, acești factori de mediu pot să accentueze sau să atenueze impactul simptomelor. E vorba de simptome de atenție, de hiperactivitate și așa mai departe. Prin ce diferă astfel de probleme? Păi diferă în primul rând prin vârsta de debut. La un pacient cu ADHD aceste simptome debutează din copilărie. În astfel de situații debutul depinde de momentul folosirii excesive a unor astfel de mijloace electronice. Impactul totuși e destul de deranjant și pervaziv, adică multe situații acestor de probleme de atenție la un pacient cu ADHD, pe când la o persoană care are astfel de dificultăți sunt legate strict de sau predominant de perioada de folosire a acelor dispozitive. Deci e o prejudecată, consider eu și aceasta, că orice problemă, că nu am ADHD, că mulți au probleme de atenție. Da, dar problemele de atenție la o persoană cu ADHD sunt mult prea deranjante, apar multe situații și nu sunt numai probleme de atenție. Am văzut că sunt și disfuncții executive, de organizare, planificare, care nu sunt legate de folosirea de dispozitive și astfel de simptome de tip hiperactivitate, impulsivitate. Nu, încă o dată, nu trebuie să fie toate, dar sunt mai multe tipuri și ele pot să coexiste. Aveți vreo recomandare pentru studenții la medicină în special, având în vedere că ei sunt principalul public căruia ne adresăm? Da, în legătură cu acest subiect, ADHD la adult, dar nu numai, și cu alte probleme de natură emoțională sau probleme de sănătate mentală, sfatul meu ar fi, ca medic psihiatru vă spun acum, dar și în calitate de cadru didactic, să ia legătura cu centrul de consiliere al universității, pentru că este un punct bun de legătură între diverse servicii de psihiatrie sau de psihologie consiliere și cadrele didactice pentru acești studenți. Dacă e vorba de ADHD, mai departe, sigur, se poate continua procesul de evaluare. Da, deci sfatul meu acesta ar fi, nu uitați, dragi studenți, că există centru de consiliere și puteți apela la el. Bun, atunci, apropiindu-ne de final, aș vrea, dacă puteți, să sintetizați 3 lucruri importante care să ne rămână în minte la finalul acestei discuții legate de ADHD. Cred că cel mai important ar fi de reținut natura
care sunt simptomele, caracteristice ADHD, natura lor. Sunt acele probleme de atenție, dificultăți de atenție, atenție pe perioadă susținută, atenție focalizată, distractibilitatea. Plus probleme de natura disfuncțiilor executive, care înseamnă administrare la modul general, organizare, planificare, susținerea, continuarea activităților, plus inițierea. Aici vorbim de procrastinare. Iar din grupa simptomelor de hiperactivitate, impulsivitate, vorbim de hiperactivitatea sau neliniștea motorie, mișcatul tot timpul dat din mâini, din picioare, vorbim de nerăbdare, intervenția în discuțiile cu ceilalți, dificultatea de a sta la coadă, impulsivitate, dificultatea în a mâna un impuls, un gând propriu, și aici poate să intre și labilitatea emoțională. Deci, în primul rând, să înțelegem și să rămânem, cred, foarte important, cu simptomele acestea caracteristice pentru ADHD. În al doilea rând, e bine să conștientizăm și stereotipurile care circulă așa prin societate. Stereotipurile că pacienții cu ADHD ar avea un IQ scăzut, fals, că sunt amețiți, nu sunt amețiți, au doar niște probleme de atenție, că sunt brânză bună, un burduf de câine, nu. E de fapt, aici sunt niște disfuncții executive. Bun, deci astfel de simptome. Și foarte important, există tratament eficient. De fapt, tratamentul medicamentos pentru ADHD este considerat unul dintre cele mai eficiente tratamente din psihiatrie, tratamente medicamentoase, și în linii mari e și bine tolerat. În regulă, vă mulțumim mult pentru prezență și pentru informațiile pe care ni le-ați dat. Sperăm că această discuție va veni în ajutorul colegilor noștri și că vom disemina informația aceasta mai departe. Și eu mulțumesc și mult succes activității centrului. Mulțumim mult!